Operare încasări și plăți în MyWiz. Cu MyWiz poți opera ușor încasările și plățile și poți urmări în timp real soldurile clienților și furnizorilor tăi. Accesează modulul Financiar. Încasări cash. Întâi, setezi casieriile companiei tale din butonul Setare casierii. Adaugă casierie, completezi denumirea, punctul de lucru, definești seriile și primul număr pentru documente, chitanțe sau dispoziții de plată, valuta în care se lucrează, soldul inițial, care se completează doar o dată la începutul utilizării MyWiz. Apoi, pentru a înregistra o încasare cash, dai click pe butonul Încasări chitanțe. Selectezi partenerul din lista derulată, apoi factura pentru care se operează încasarea. Alegi casieria în care s-a făcut încasarea, numărul de chitanță se preia automat în ordine cronologică, iar data se alege dând click pe butonul Calendar. Valoarea se completează automat așa cum apare pe factură, dar ai și posibilitatea să modifici suma dacă este o încasare parțială a acelei facturi. În partea de jos regăsești butoanele de Renunță, Salvează ca ciornă și Emite chitanța. Chitanța se printează în dublu exemplar și se poate salva sau trimite pe mail către partenerul tău. Plăți cash. Click pe butonul Plăți, selectezi partenerul din lista derulată, apoi factura pe care o plătești. Alegi casieria din care s-a făcut plata, în cazul în care compania lucrează cu mai multe casierii. Valoarea se completează automat, așa cum apărea ea pe factură. Dar ai și posibilitatea să modifici suma dacă este o plată parțială a facturii respective. Salvează plata. Registru de casă. Aici regăsești încasările și plățile în numerar operate pe documente anterioare și poți opera și intrările și ieșirile de numerar din casierii pe bază de dispoziție de plată-încasare, apăsând butonul Adaugă dispoziție de încasare sau plată. Se deschide fereastra unde completăm datele necesare pentru emiterea dispoziției: dată, număr, casierie, nume, serie și număr CI, funcția, scopul încasării și valoarea. Apoi salvează. Încasări prin bancă. Întâi setezi băncile cu care lucrezi din butonul Setare bănci. Adaugă bancă, completezi denumirea băncii, valuta contului tău, IBAN-ul, sold inițial, cel cu care începe primul extras importat în MyWiz, tip șablon, alegi din lista derulată în funcție de formatul fișierului exportat de aplicația băncii. Format data, în fișier, alegi din lista derulată ce format are data în extrasul bancar, click pe butonul Salvează bancă. Apoi, pentru a opera încasarea, click pe butonul Încasări, instrumente de plată, adaugă încasare. Bifa la ordin de plată, adaugi număr OP, selectezi partenerul din lista derulată, apoi factura pe care vrei să o încasezi și valoarea se completează automat, apoi alegi banca în care s-a făcut încasarea. Click pe Salvează încasarea. În MyWiz, extrasele bancare pot fi încărcate și operate rapid apăsând butonul Extras de cont. Click pe Încarcă extras de cont și se încarcă toate liniile din extrasul bancar.